Adică atâta timp când noi importăm astăzi peste 90-91% alimente, o țară care poate să alimenteze cu hrană toată Europa, atâta timp cât tu nu folosești hrana pământului tău. În plus de atâta, exportăm o tonă și importăm 100 de tone. Exportăm o tonă materie primă, respectiv grâu, și importăm 100 de tone biscuiți și produse de panificații. Pâinea astăzi este din aluat congelat, din import. Cum o facem, v-am spus mai devreme, să ai un stat al proprietarilor. Păi da, care nu este un stat al proprietarilor. Dar statul poate să facă așa ceva. Cum? Avem în momentul ăsta 14,8 hectare de teren agricol, la 23,8 hectare teren cât cuprinde România astăzi, cu 10 milioane hectare teren arabil. 40% astăzi dețin străini din terenul agricol. Deci este foarte ușor să-și preia din nou pământurile și pământurile să le lucreze. Naționalizat.